tot timpul spun, condilografia este baza oricărui plan de tratament, indiferent ce facem. Că facem protetică, că facem lucrări pe implanturi sau pe dinți, că facem fațete, că facem un tratament ortodontic. La fel, în tratamentul ortodontic este foarte importantă. De ce? Că odată prin mișcarea dinților putem crea dezechilibre în cele două articulații temporomandibulare. Dacă facem o intervenție de chirurgie ortognată, la fel trebuie să avem informații despre articulațiile temporomandibulare, unde vor fi condilii după ce fac eu intervențiile de chirurgie ortognată. Deci, această condilografie este, să spunem așa, baza oricărui plan de tratament și ea constă în înregistrarea dinamicii mandibulare. Deci este ca și când nu-ți cumperi un costum de pe raft, pe mărimea 50 sau 54, ci îți faci un costum la croitor. Asta este diferența. Și sigur, condilografia nu este ceva nou, este ceva din 1890, atunci a apărut primul condilometru, era oricum un pic complicat, dar în acest moment tendința este către această direcție. Deci din ce în ce mai mult s-a revenit către biologie, către dinamică, către a respecta tot ce înseamnă organismul nostru. Și lucrurile nu sunt deloc simple, adică când vorbim de protetică, este foarte complex totul ce se întâmplă acolo și mai ales că, de fapt, este vorba despre o echipă din care face parte și pacientul. Adică echipa e formată din medic, tehnician dentar și pacient. Și împreună acești trei trebuie să înțeleagă limitările cazului, specificațiile lui. Fiecare caz este unic, adică nu avem un șablon și îl punem, da? Și atunci pacientul, dacă înțelege și comunică cu noi, va fi mulțumit. Dacă nu, apar tot felul de situații neplăcute. De asta, înregistrând dinamica, vedem exact ce putem să oferim pacientului nostru.